președinte Cristina Bercere. Bună ziua, stimați invitați! Bine ați venit la un eveniment care consfințește un parteneriat între OMV Petrom și Consiliul Județean Prahova, un parteneriat prin care se va reabilita întregul bloc operator al Spitalului Județean de Urgență Constantin Andreoiu din Ploiești. Practic, prin acest parteneriat, cele 13 săli de operații ale Spitalului Județean se vor transforma din săli care arătau, după cum știți și noastră, ca prin anii 80-90, în cele mai moderne săli de operații din România, cu aparatură și dotare de ultimul tip.